Salutare și bine v-am găsit la un episod. Acest episod este începutul nostru de la Mogo și Gigi. Asta e canalul nostru de YouTube, suntem începători. Mogoș, eu sunt Gigi, dar Mogoș nu e aici, că avea niște treabă. Videoclipul ăsta o să fie o prezentare despre mine, adică așa se numește canalul. Da, și voi un like, un subscribe, e un canal nou, avem conturile de TikTok. O să lăsăm tot în descriere, asta e un cont nou care o să dăm câteva meciuri, e despre mai multe jocuri, dar mai se axează mai mult pe Free Fire. O să facem drumuri, de toate o să facem, dar sper să aveți susținerea noastră, să aveți un like, un subscribe acolo. Noi o să facem conținut de 2 ori pe săptămână, când avem și noi timp. Mogo și clasa 7 are 14 ani și eu tot 13. Eu am 13 ani, de păcate, eu sunt Gigi. Noi avem niște proiecte, noi ne le-am dat, adică așa în glumă și așa a rămas. Mogoș și Gigi. Mogoș cred că ați auzit de Mogoș pe TikTok cum ar veni, că s-au urcat pe un tren sau ceva. De acolo și-au luat el Mogoșul. Eu sunt el e Mogoș și eu sunt Gigi, pana mea. Și facem așa, uite, vă o să dau meci de lupți în azi o să fie un videoclip foarte scurt. O să mai postăm, cred că unul seara asta, dar nu știu cum să facem cu audio, că noi m-am încercat și cred că o să postăm ori ele, ori eu. Nu putem să postăm amândoi, că dacă e să vorbim, noi trebuie să vorbim WhatsApp și pe Free Fire dacă vorbim, nu știu, vedem oameni buni. O să încerc eu și o să edităm videoclipurile, o să încercăm să facem multe. Sper să avem și noi aprecierile voastre acolo. O să dăm sonor mai încet să audă tare jocul. Și facem provocări nebune, pana mea. Ne bătem cu ăștia la rum. Acum e un meci de încălzire, nu o să joc cel mai bine. O să vă dăm setări de Free Fire. Da, așa, la CS. Hai, jucăm decent după noi, nu știm. Lasă un pic. La ceva. Pe băiatul ăsta vreau să-l mut mai sus, așa. E un videoclip de prezentare, să vedeți cine suntem noi, mai mult eu, că eu cred că o să fiu cu postatul. O să punem și poze de profil la Mogo și Gigi. Eu o să fiu un canal numai de gaming, nu o să ne arătăm fețele, doar vocile. Din păcate, avem și conturi de TikTok care poate ne mai postăm. Contul meu e privat, de o mărenică 2.0, al lui Mogo, și o să vă las în descriere cu el, că nu mai prea știu. O să vă las în descriere cu el. Mogo, cred că nu prea mult. Nu mai știu. Postează numai Free Fire. Îmi dați mie și vă accepte că contul meu e pe privat. Nu uitați cum stă botul. Am bătut oameni buni. Nu prea joc cine știe ce cu Deagle, că nu prea îmi place mie Deagle, dar așa. Videoclipul ăsta e foarte scurt. Vreau măcar să strângem 2-3 like-uri acolo de început, așa, să vedem dacă e susținere. Ăsta e Mogo și Gigi. O să facem live-uri, o să facem de toate. O să fie panoramă rău aici, adică. Pe TikTok mai facem Mogo și live-uri. O să dați de la link-ul lui, face live-uri, joacă bine Free Fire. O să vă ID-urile noastre, dacă vreți să ne aveți la frame pe Free Fire. Dați în privat. Și o să vă acceptăm. Dar cu o condiție. Dacă nu sunteți de activați, dacă nu intrați, dacă aveți 10 zile neintrate pe Free Fire, vă dăm kick. Trebuie să aveți activitate. Dacă nu aveți activitate maxim 10 zile, noi o să vă dăm kick de la prieteni și băgăm pe altcineva. Să știți. O să facem și un clan pe Free Fire, adică clanul lui Gigi, cum ar veni. Dați voi din comentarii astea. Bam, bam. Da, băgăm mobilitatea asta. Am bătut oameni buni, dăm și noi un frumos. Contul meu, e contul meu ăsta mare, principal. Absolut, o să ne bazăm pe videoclipuri de maxim 20 de minute sau 30. Depinde cum vă place voi. Știu că nu prea vă place videoclipuri lungi cu Free Fire. O să facem provocări pe diamante, pe astea. Mogo o să facă, intră pe live-ul lui. Facem live-ul cu diamante, cu astea de toate. Dar să fie și conținutul brand. Noi investim foarte mult pentru videoclipuri de editat astea.
Mogoș. Mogoș e foarte un jucător foarte bun, să știți. Dumneavoastră sper să ne apreciați. Noi încercăm să vă facem placul. Na, asta e. Asta e un videoclip de reprezentare. Poate de seară postez un videoclip tot cu Free Fire, câteva meciuri la Garena. Dacă se strânge urmăritor, o să fac și live pe YouTube. Să avem conținut. Dar oricum, nu sunt sigur că Mogoș să posteze pe contul. Poate o să apară în 2-3 videoclipuri. Dar mai mult e cu TikTok-ul. Dacă o să, cred că o să schimb numele canalului. Dar până atunci Mogoș și Gigi rămâne, să știți. Asta e videoclipul de reprezentare. Lăsați și voi un like, un subscribe. Eu sunt Mogoș și Gigi aici, pe zonă. Avem conturi de Free Fire, avem și Facebook, Instagram. Eu Instagramul, din păcate, nu mai am contul meu de Instagram, trebuie să-mi fac unul nou. Mogoș, nu știu contul. Dar o să-l întreb cu mesaje. Dacă strângem al 100-lea abonat sau primul abonat al nostru, îi dăm numărul nostru de telefon. Sau al 100-lea. Primul și al 100-lea îi dăm numărul nostru de telefon. În privat. S-a înțeles, oameni buni? Primul abonat numărul de telefon, îi dăm în privat. Să ne țineți și cu noi. Și al doilea abonat, abonat tot numărul de telefon. Și la 200 de abonați, dăm la 2 abonați gift diamante, 1000 de diamante. Sau dacă vreți, puteți la primul abonat, puteți să cereți chiar voi 1000 de diamante, vă băgăm noi. Da, premiul de telefon, poate un cont de Free Fire. Și asta o să fie videoclipul. Asta a fost un videoclip doar de prezentare, să vedeți multe chestii. N-am stat un lobby, am dat și un meci așa să nu stați plictisiți. Eu sunt Gigi. Da, o să-i schimb, cred că canalul ăsta de la contul de YouTube. Eu sunt Mărinică, așa mi se zice, și cu Mogoș, cu Adi, adică. Vă salutăm. Noapte bună!